Suntem recunoscători că ați ales să petreceți seara de astăzi la premiera națională a filmului Varvara. Emoțiile nu pot fi decât pozitive și foarte bune și profunde și mari. Părerile sincere au fost că acest film a capturat perfect ce înseamnă corupția sistemică în Republica Moldova. Din trecut și din prezent. Ceea ce se întâmplă de mulți ani în țară, e un film foarte binevenit. E un film despre realitatea în care trăim și despre corupția din țara noastră. Senzații total diferite. Eu văd acum a doua oară filmul și trebuie să-l vedeți de două ori. Deci eu am văzut în personajul Sasha pe tatăl meu. Mie mi-a plăcut filmul, cred că e un film foarte greu, dar un film greu nu înseamnă un film rău. Cumva m-am întors în perioada de filmări. Faptul că noi am privit premiera aici la președinție, asta e ceva simbolic. Filmul e extraordinar. Bagă într-o atmosferă, te dugmă și te scuipă. Să ajungi cu un film în Republica Moldova la premieră e aproape un act de eroism. Pentru oricare regizor, nu doar pentru mine. Și faptul că echipei noastre, împreună cu producătorii, cu actorii, cu toată lumea care a muncit la film, că peste 400 de oameni, am ajuns în momentul ăsta altceva decât bucurie și emoții pozitive, nu încerc acum. Eu știu ce discuții au avut părinții mei în 1992, când au decis să pleacă din țară. Când ei au spus că sau o să murim de foame, sau o să devenim corupți. Și au decis să plece din Republica Moldova. Nu știu, de atâta că l-am văzut în această clădire, în președinție, ori public, ori dar au avut o totul altă aură și filmul este de nota 10. Faceți-vă timp, pentru că este, în primul rând, o să susțineți actorii de la noi din țară și cei care au creat acest film. Diferit de primul, diferit de Carbon, total diferit. Dar în același timp cu un alt farmec, cu un alt mesaj, cu nu știu, un mesaj educativ, dacă vreți. Mi-a plăcut foarte tare filmul, sunt pentru prima dată în președinție. Asta e o emoție dublă. Înseamnă un film care îți pune întrebări, nu-ți răspunde la întrebări, ți le pune și tu stai toată seara și te gândești ce am văzut și fac chestii existențialiste. Pentru mine filmul ăsta e un exercițiu foarte bun pentru a-mi pune întrebări. Eu, în personajul Sasha, văd procurorii mei care lucrează la mine în instituție. Unii dintre ei care sunt oameni ca Sasha și s-au ținut până acum criticați și atacați în fiecare zi. Parcă am avut un DJ care mixa numai emoții în capul meu. Veniți și vedeți că aveți ce vedea, aveți ce învăța și sper ca sistemul să nu vă îndoare. Și mă bucur că și ai noștri de pe Scotare au susținut acest proiect. Implicați-vă, priviți. Ai noștri din America. Da, ai noștri din America. Dar nu știu dacă filmul trebuie să fie înțeles, filmul trebuie să fie simțit. Pentru mine cinema-ul asta e să simți, nu să înțelegi. Și la un moment dat chiar și-am lăcrimat la momentul copilul prematur, sincer, și cu nașterea de altfel, pentru că sunt mamă. Și eu cred că acum e momentul ca noi, în draga țară, să recunoaștem că dacă nu schimbăm lucrurile fundamental, urgent, oameni ca Sasha, nu o să mai existe Republica. Varvara sigur o să vină și în Statele Unite ale Americii. Noroc eventul să aibă grijă ca să ajungă Varvara și la voi. Să învățăm să fim altfel, mai buni, mai calculați, mai înțelepți. Avem multe de învățat, sincer. Fii ca Sasha, pentru că Sasha e un exemplu bun și el a făcut ceea ce nu fac mulți. Eu sunt Sasha. Toți fii ca Sasha. Și să fiți ca Sasha. Fii ca Sasha. Fii ca Sasha. Fii ca Sasha. Fii ca Sasha. Sper filmul să nu lase lumea indiferentă. Poate cuiva place, cuiva nu place, pe cineva irită, aș vrea să nu rămână oameni care nu l-au tulburat, nu i-au atins. Bine, chiar acum.